Salutare! Astăzi vă arătăm cum se schimbă un buton de frână de mână la Passat B6, pentru că este destul de deteriorat, după cum se vede, are și o gaură. Trebuie schimbat. Este o procedură de maxim 30 de secunde, care este foarte simplă. Acesta este butonul nou, da? Care vine în locul celui vechi. Cum se schimbă, o să vedem imediat, foarte ușor. Pentru a avea acces la butonul de frână de mână, se deschide acest capac lateral al bordului. Avem aici un loc care ne ajută să băgăm o cheie sau ceva ascuțit, să deschidem capacul. Îl deschidem cu grijă, pentru că dacă am mai fost deschis de mult timp, o să meargă puțin mai greu. Ok, după ce l-am deschis, îl îndepărtăm pentru a putea ajunge în spate. După cum se vede, este multă mizerie, nefiind o zonă prea accesată. Iar butonul nostru care ne interesează este aici, în spate, după cum se vede. Cum se procedează? Se împinge din spate. Avem aici acest suport. Împingem ușor. Am avut nevoie de două mâini să reușesc să scot afară. Și acesta este butonul cel vechi. Pur și simplu se apasă de această clemă în spate, se scoate butonul vechi. Butonul vechi a fost îndepărtat. Am avut nevoie tot de două mâini pentru îndepărtarea lui. Și acum și butonul cel nou se introduce pur și simplu, ușor, cu grijă, până face un sunet gen țac. Butonul a fost introdus, s-a făcut sunetul despre care vă ziceam și acum se introduce ușor, cu grijă, butonul la locul său. Butonul a fost introdus. După cum se vede, funcționează fără probleme. La final se va pune capacul bordului la loc, cu grijă, și cam asta a fost. O operațiune de mai puțin de 30 de secunde.